Bineînțeles. Arunc o piatră în apă, sute ca tine nu pot scoate. Sunt ceea ce crezi tu, poate că da, poate că nu, de câte ori cad. De atâtea ori mă ridic și parcă predic prin fiecare vers pe care îl zic. Am avut mai mult timp în viață decât flori pe când, dar împotriva firii sunt mielul ce sare pe lup. Așa că mă descurc, nu te mai gândi la viața mea, că dacă nu știi, vezi că poți muri de grija al cuiva. Și la supărare poți să te las fără cioc și gheare, că și piatra cea mai mică sparge valul cât de mare. Cui pe cui se scoate, sânge cu sânge nu se spală. Dacă nu înțelegi, poți să stai cu ciocanul mâini și a doua oară, sau poți să stai dacă ai găsit cea mai bună soluție. Răspunsul nu spune mereu mintea la contribuție. Alege dintre drumurile vieții proprii apotecă, altfel strângi mai multe filme decât tot cinemateca. Ascultă ce spun și tu, această vorbă de la un bătrân zicea că practica devine profesorul cel mai bun și toate se rezumă la final în câteva cuvinte, pilde, iar fraierii cad fiindcă nu se pot prinde. Ascultă ce spun și tu, această vorbă de la un bătrân zicea că practica devine profesorul cel mai bun și toate se rezumă la final în câteva cuvinte, pilde, iar fraierii cad fiindcă nu se pot prinde. Mai ții minte ceva filozofie sau ai uitat tot? N-am uitat nimic. Zici și mie două idei. Ce fel de idei? Păi nu zici că ai predat filozofie și că n-ai uitat nimic?